Bine ne-am regăsit, dragi prieteni! Subiectele discuției noastre de astăzi sunt: Macron face apel la evitarea dublelor standarde în ceea ce privește războiul din Ucraina și Orientul Mijlociu. În regiunea Voronej din Rusia, dronele ucrainene au atacat mai multe întreprinderi. Vom vedea despre ce întreprinderi vitale rușilor este vorba. 6 ofițeri din Coreea de Nord au fost uciși în apropiere de Donetsk. Informațiile occidentale consideră că Rusia primește jumătate din rachetele sale din Coreea de Nord. Președintele francez Emmanuel Macron a cerut lumii să evite standardele duble atunci când evaluează războaiele din Orientul Mijlociu și din Ucraina. Macron a numit lumea francofonă un loc unde putem conduce împreună o diplomație care protejează suveranitatea și integritatea teritorială oriunde pe planetă. Este un loc care vorbește aceeași limbă ca și Ucraina, care este atacată astăzi, ale cărei granițe și integritate teritorială sunt amenințate din cauza războiului de agresiune rusesc, dar reprezintă și o viziune în care nu există loc pentru standarde duble, unde toate viețile sunt egale pentru toate conflictele din întreaga lume, a adăugat el. Președintele francez a continuat să vorbească despre Liban, o fostă colonie franceză a cărei suveranitate și pace au fost druncinate astăzi din cauza escaladării conflictului dintre Israel și gruparea pro-iraniană Hezbollah. Nu poate exista pace în Orientul Mijlociu dacă nu există o soluție cu două state, a adăugat el, referindu-se la existența Palestinei independente și a Israelului cu garanții de securitate pentru acesta din urmă. Trebuie menționat că anterior președintele Lituaniei, Gitanas Nauseda, a declarat că țările UE și SUA aplică standarde duble, abordând acordarea de ajutor Israelului și Ucrainei în moduri diferite. Este vorba despre apelul Kievului de a ajuta NATO să doboare rachete și drone rusești, așa cum a făcut-o în timpul atacurilor Iranului asupra Israelului. Deci, nu sunt singurul care gândește astfel. În general, nu prea mă intersectez cu Macron, dar aici suntem pe aceeași lungime de undă. În noaptea de sâmbătă, în regiunea Voronej din Rusia, autoritățile rusești au anunțat un atac cu drone asupra mai multor întreprinderi. Sursa, guvernatorul regiunii Voronej, Alexander Gusev, pe Telegram, pe băiatul ăsta l-am tot citat în ultimul timp, este foarte activ online, cred că ar putea deveni în curând influencer. El a mai declarat că întreprinderile care au fost atacate par să fabrice produse civile. Un incendiu a izbucnit în clădirea uneia dintre întreprinderile atacate. La o altă întreprindere a fost atacată de asemenea cu o dronă și a luat foc. Potrivit publicului local de pe rețelele de socializare, distilerii au fost atacate în ambele cazuri. Mai grav, nici nu se putea pentru ruși. Lăsați distileriile, bravi ucraineni, că o să vă denunțe Medvedev pentru genocid împotriva poporului rus. Ziua 955 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al forțelor armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 5 octombrie 2024, pierderile totale în luptă ale Rusiei de la începutul invaziei neprovocate asupra Ucrainei din 24 februarie 2022 se ridică la 659.220 de militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat pierderi grele pe frontul din Ucraina, între care 1280 de militari, 8 tancuri, 31 de vehicule blindate de luptă, 72 de piese de artilerie, 4 lansatoare de rachete și 5 sisteme antiaeriene. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. În urma unei lovituri cu rachete ucrainene din 3 octombrie pe teritoriul ocupat de către Rusia în apropiere de Donetsk, peste 20 de soldați au murit, printre aceștia se numărau 6 ofițeri din Coreea de Nord.
Sursa Kyiv Post și Interfax Ucraina cu referire la sursele de informații ucrainene. Ofițeri din Coreea de Nord au sosit pentru consultări cu omologii lor ruși, încă 3 militari nord-coreeni au fost răniți. Potrivit rapoartelor din rețelele de socializare rusești, înainte de lovitura cu rachete, rușii au demonstrat reprezentanților nord-coreeni pregătirea personalului pentru asalt și apărare. Că le-au dat ucrainenilor un asalt. În iunie a devenit cunoscut faptul că Coreea de Nord va trimite forțe militare de construcții și inginerie pentru a participa la lucrările de restaurare din regiunea ocupată Donetsk, deja în iulie anul acesta. Pentagonul credea că trupele nord-coreene din Ucraina vor deveni carne de tun și se pare că au avut dreptate. Informațiile occidentale estimează că jumătate din cele aproximativ 3 milioane de obuze de artilerie utilizate pe an de către Rusia provin din Coreea de Nord. Ziarul The Times susține acest lucru. Rusia a devenit dependentă de aprovizionarea din Coreea de Nord după vizita la Phenian a dictatorului rus Vladimir Putin la începutul acestui an, potrivit The Times, citând surse de informații. Informațiile occidentale estimează că multe dintre rachetele Coreei de Nord pot fi defecte, dar tocmai numărul mare a permis Rusiei să obțină un succes susținut pe câmpul de luptă. În ciuda acestui fapt, a adăugat interlocutorul The Times, Rusia suferă pierderi mari în Ucraina, 1200 de militari pe zi, dintre care 480 în medie sunt doar din luptele pentru orașul Pokrovsk din regiunea Donetsk. De asemenea, potrivit oficialului, Rusia nu poate să captureze Pokrovsk și să împingă forțele ucrainene din regiunea Kursk, în același timp, fără mobilizare în masă, dar autoritățile ruse nu fac în prezent acest lucru. Nu vedem niciun semn că Putin se dă înapoi de la obiectivul său principal de a supune suveranitatea Ucrainei. Nu vedem perspective de negocieri în viitorul apropiat, a adăugat sursa. Potrivit estimărilor Coreei de Sud, până în vara acestui an, Rusia a primit 5 milioane de obuze de artilerie din Coreea de Nord. Recent au apărut și dovezi ale unor noi livrări de rachete balistice nord-coreene către Moscova. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați link-urile din comentarii.
Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.